Bună dragilor și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la două citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce mesaje are Universul în acest moment să-ți transmită. Și avem numărul 1, piatra verde, numărul 2, piatra mov. O să te rog să alegi intuitiv și ne vedem la numărul sau la numerele alese de către tine. Te rog să ții cont de faptul că sunt citiri generale și te rog frumos să iei de aici doar mesajele care se potrivesc cu situația ta. Începem cu piatra verde, numărul 1. Hai să vedem ce zice tarotul pentru numărul 1. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi-ești alături. Dacă dorești o astfel de citire, găsești pe aplicația Tarot by AI. Este gratuit pentru toată lumea. Oricând ai nevoie, găsești acolo o ghidare din partea tarotului. Hai să vedem, dragii mei, mesaje pentru numărul 1. Ce trebuie voi să știți? Ce trebuie voi să știți în acest moment? Este important momentul în care ai intrat pe acest videoclip, nu momentul în care el a fost postat. Încă o dată. Hai să vedem ce zice tarot pentru tine. În primul rând avem aici o bucurie mare, un noroc foarte mare pentru tine legat de o casă străină sau legat de un loc nou în care mergi. Poate ești invitat undeva anume. De asemenea, ce văd aici foarte clar este faptul că în acest moment tu e ca și cum vrei să riști, să mergi într-un loc nou sau poate este cineva care urmează să-ți ofere o veste bună. Pentru tine avem o bucurie mică. În acest moment parcă te bucuri așa de viață precum un copil. Poate să fie un moment destul de interesant, aș spune, un moment în care ceva aici te satisface. Uite, o companie plăcută. Ai o discuție cu cineva care te-a bucurat sau poate urmează, da, să ai o discuție care să te bucure destul de mult. Văd o veste bună pentru tine pe care poate ai primit-o sau urmează să o primești. Apoi, pentru casa ta avem piedici. Deci se pare că aici apare un oarecare obstacol privind o activitate pe care o ai de făcut. Cărțile spun că este important să încerci să cauți și o altă variantă, pentru că da, există și alte variante pentru numărul 1. În legătură cu întemeierea unei familii, în legătură cu ceva personal. Ia să vedem despre ce e vorba. Sunt niște piedici aici privind un loc nou în care vrei să mergi, privind o casă, privind o instituție. Poate este vorba, așa cum am zis, de întemeierea unei familii pentru unii dintre voi. Da? Uite, văd un prieten sincer, cineva care poate are niște probleme. Persoana asta te poate ajuta, te poate ghida. Însă văd aici o oarecare ceartă cu o persoană care e puțin supărată, care e puțin tristă. Să vedem în continuare, în curând. În curând avem proces și judecată. Deci aici poți să ai o discuție clarificatoare cu un prieten, cu cineva din familie, cu persoana iubită. Dar nu e neapărat de dragoste. Poate, știu eu, iei o hotărâre pentru viața ta, în general vorbind. În cadrul acestei hotărâri, văd o persoană geloasă, o persoană puțin supărată, da? Dar văd și o veste care apare, este o veste bună, doar că fie cineva e gelos la auzul acestei vești, fie pentru alții dintre voi este vorba despre o persoană care e agitată aici și poate îți oferă vestea asta și vrea să te liniștească, pentru că fie tu ești puțin agitat în acest moment, fie este cineva din jurul tău. În viitor avem aici un noroc pentru tine, deci ceva se rezolvă, primești niște vești bune, poate primești niște bani, simt eu să-ți transmit. Cineva care te ajută. Noroc, avem lacrimi. O surpriză și o veste de final. Norocul, să știi că vine aici în viitorul apropiat într-un moment în care ești puțin supărat, înlăcrimat. Da? Și
Uite, apare o surpriză aici privind o eliberare. Poate e vorba de finalizarea unei situații. Unii poate auziți de o persoană care a reușit să finalizeze un proiect sau a reușit să finalizeze anumite activități pe care și le-a programat. Are legătură cu două persoane din viața ta cu o diferență de vârstă, poate să fie un bărbat mai tânăr, unul mai matur, dar văd aici o viclenie, o dușmănie între ei, nu știu despre ce e vorba. Că văd că cineva te dorește. Ce nu știi tu este, uite, o întâlnire. Se pare că tu nu știi că două persoane au discutat în legătură cu ceva anume. De asemenea, poate nu știi faptul că cineva dorește să te întâlnească, dorește să te cunoască. Cineva care are o problemă aici privind o călătorie îndepărtată sau cineva care are niște probleme privind un proiect pe termen mai lung. Se pare că nu cunoști aici faptul că o persoană supărată, să zic așa, a luat o decizie. Bun. Ce nu știi tu este o veste mai puțin plăcută. Și uite că am mai aterizat o carte, dar nu știu de unde, legată de o scrisoare sau legată de un mesaj. Ia să vedem despre ce e vorba. Are legătură cu o dragoste sinceră, deci poate cu o poveste de iubire în care ieși și primești o veste care nu prea îți place. Iar dacă ești o persoană singură, văd că sunt șanse să apară cineva, doar că nu știu cât de deschis vei fi tu în fața acestor lucruri. Dacă ești o persoană singură, văd că sunt șanse să cunoști pe cineva. Este o persoană diferită, da? Persoană ciudată. Pe neașteptate, mai văd aici o persoană care are niște probleme și care îți dă o veste privind dragostea ta. Ce o să te mire e cununie relație. Deci tu vei rămâne surprins de faptul că afli de o logodnă, afli de o relație care se formează. O să te surprindă faptul că poate cineva își dorește o relație stabilă cu tine sau un contract. Cineva vrea să facă o înțelegere cu tine. Ia să vedem. Te dorește cineva. Ia uite. Pentru unii, știu eu, poate apare o discuție privind o căsătorie, privind o logodnă, poate să fie și o cerere în căsătorie. Da? E ceva legat de un bărbat mai tânăr sau un bărbat pe care încă nu l-ai cunoscut. Și văd o supărare aici pentru altcineva. E ca și cum afli de un prieten că și-a găsit pe cineva sau afli de un cuplu din jurul tău care parte de o bucurie. Și văd niște musafiri care îți vin în vizite sau cineva care vrea să te vadă. Poate ești invitat undeva. Foarte interesant. Hai să vedem ce zice și oracolul acesta. Hai că sunt curioasă. Ce e cu vestea asta? E una bună, una rea. Uite, arcul lui Cupidon. Iubire, seducție, dar și competiție. Cealaltă femeie sau cealaltă persoană, o persoană inteligentă. Deci aici e ca și cum unii dintre voi vă aflați într-un triunghi amoros sau vă aflați într-o situație în care poate partenerul nu e hotărât în legătură cu tine sau tu încă nu ești hotărât în legătură cu partenerul ăsta. Dar e clar aici că văd eu că cineva va dori să te cunoască mai bine sau cineva aici încearcă să comunice, da, cu tine. Cineva o să te surprindă cu un gest pasional, cu un gest frumos. Să vedem în final. Foarte interesant aici, nu? Dacă aștepți o veste bună privind banii, să știi că această veste este pozitivă. Mai văd aici. Dar văd o conexiune foarte puternică cu un suflet pereche. Doar că știi cum cu sufletul ăsta pereche bate cerți, bate în paci, nu știu, sunteți așa ca șoarecele și pisica. Nu prea aveți voi ceva stabil momentan. Că tot au ieșit atâtea cărți, hai să vedem. Pentru unii
Toată povestea asta poate avea legătură cu o persoană foarte dragă sufletului tău, adică un prieten, cineva din familie, deci nu e neapărat de dragoste pentru toată lumea asta, da, vreau să înțelegeți. Ok, am vrut un mesaj din partea acestui oracol de dragoste și mi-au ieșit mai multe, deci le vom lua în considerare, asta este. Avem spiritual, da? Călătoria ta spirituală începe și avem mesajul încredere. Ți se spune că este nevoie de încredere în această situație, da? Încredere în tine, încredere în cealaltă persoană, încredere în divinitate. Că uite aici e o tentație, adică cumva trebuie să iei lucrurile încet în legătură cu situația aceasta. Da? Și pentru cineva este următorul mesaj, anume să nu lași vina în calea fericirii tale. Foarte interesant. Mai iau un mesaj din partea acestui oracol pentru numărul 1, așa simt, un oracol pozitiv care mie îmi place foarte, foarte mult. Cărțile zic așa, să-ți asculți corpul, da? Să-ți asculți sentimentele pe care le ai, să-ți asculți reacțiile tale și să faci valuri, adică să acționezi. Da? Trebuie să acționezi aici. Dacă tu nu acționezi, nu se întâmplă mare lucru. Nu se întâmplă mare lucru. Și, uite, oracolul zice clar, să alegi dragostea, indiferent ce se întâmplă. Da? Să alegi să te iubești pe tine, să iubești tot ceea ce ai în jurul tău. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu mare drag, îți mulțumesc că mi-ai stat alături până la final. Dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să apeși butonul de like, să-mi lași un comentariu. Apreciez faptul că distribui aceste videoclipuri. De asemenea, dacă dorești o astfel de citire, te aștept cu drag pe aplicația Tarot by AI. Acolo ai... Oricând ai nevoie o ghidare din partea tarotului, este acest tarot pe care l-am folosit, sau ai tarotul clasic unde analizezi relația dintre tine și o anumită persoană atunci când sufletul tău are nevoie și acolo vedem ce gândește, ce simte, ce face celălalt în momentul în care tu ai întrebat. Tot acolo ai în fiecare zi culoarea norocoasă și numărul norocos pentru sufletul tău. Te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că mi ești alături și să ne revedem cu bine și data viitoare. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales piatra mov. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi-ești alături, iar dacă dorești și tu o astfel de citire pentru sufletul tău, găsești în aplicația Tarot by AI. Oricând ai nevoie, cărțile îți oferă acolo o ghidare. Accesul în aplicație este gratuit pentru toată lumea. Hai să vedem așadar mesajele tarotului pentru numărul 2. Te rog să te gândești la o situație, la o persoană sau poate ai ales numărul acesta pentru altcineva. Hai să vedem mesaje. Mesaj pentru numărul 2. Ce trebuie să cunoști? Numărul 2. Bun, văd aici un cadou pe care cineva ți-l trimite de la depărtare sau cineva care vrea să-ți facă un cadou, vrea să-ți facă o surpriză plăcută. Mai văd și o veste bună care apare pentru tine, care cumva îți va schimba destul de mult starea de spirit. Poate să fie o atenție, poate aparent banală, poate un cadou simbolic din partea unui prieten, din partea unei persoane dragi ție. Și pentru tine, în acest moment, avem cunoștințe noi. Văd aici că discuți cu o persoană diferită de tine, poate să fie o persoană care a intrat recent în viața ta, simt aici că maxim câteva luni. Pentru alții dintre voi, văd aici foarte clar faptul că poate cineva vrea să-ți facă cunoștință cu o persoană nouă. Te unești cu o persoană, aveți niște discuții sincere aici. Ia să vedem.
Uite, văd, e ca și cum ai semnat un nou contract sau îți cauți alte proiecte, îți cauți o nouă sursă de venit. Pentru că văd aici foarte multă abundență. E ca și cum colaborezi cu cineva, discuți cu cineva în legătură cu o sumă de bani, în legătură cu o factură, în legătură cu ceva important. Ia să vedem noi. Da, totuși te văd aici puțin trist, supărat, în legătură cu o instituție, poate în legătură cu un loc nou în care vrei să mergi, încă nu te-ai hotărât. Afli niște informații noi privind o casă, privind o moștenire. Pentru casa ta avem o femeie matură. Aici poți să primești niște sfaturi foarte înțelepte de la această persoană, dar mai văd că această femeie îți poate veni în casă. Cine știe? Poate ai o discuție la telefon. Niște noutăți plăcute care apar. Da? Primești niște vești destul de interesante care ție îți plac privind o persoană care a fost vicleană. Poate cineva care a mințit. Poate are legătură cu niște vești pe care persoana asta ți le oferă, dar nu sunt în totalitate așa cum le prezintă. Poate să fie vorba despre o persoană căreia îi place așa să mai inventeze lucruri, să nu spună în totalitate tot ceea ce simte sau să nu prezinte o situație fix așa cum este ea. Au mai sărit două cărți. Da, e ceva ce are legătură cu niște piedici, cu o problemă financiară. E o persoană și puțin supărată, văd eu, care, știu eu, nu îți spune cu adevărat lucrurile. Apoi, în curând avem o petrecere, o amiciție. Deci, mergi la o petrecere, îți vin niște persoane în vizită, poate te vezi cu niște prieteni, poate este undeva într-un weekend sau într-o zi de sărbătoare, într-o zi mare. Poate să fie și o atmosferă bună la muncă pentru unii dintre voi. Ia să vedem despre ce e vorba. Ce e cu petrecerea asta? Despre ce e vorba? Ok, e vorba de o bucurie care vine de undeva din depărtare sau e ca și cum cineva vrea să te revadă, cineva îți spune că îți vine în vizită sau poate îți programezi ceva în legătură cu o vacanță, poate aștepți pe cineva să vină de la depărtare. Sărbătorești venirea unei persoane. Aici în curând cineva îți va spune că are o pierdere, că are ceva. Totuși, văd că în curând tu primești o veste bună. Poate e ceva legat de o zi de sâmbătă, o zi de vineri, poate să fie undeva pe la amiază toată povestea asta sau să aveți niște discuții aici cu cineva privind o sărbătoare, privind o zi de naștere. În viitor avem realizarea dorințelor. Deci aici ți se realizează o dorință, primești o veste bună, te văd bucuros, liniștit. Ce ți-ai propus tu să faci, reușești, dar nu acum, mai târziu puțin. Ok, e realizarea dorințelor, dar știi cum treaba asta vine cu o ceartă. Și e cu noroc pe de altă parte, pentru că cearta asta care urmează, da, e ca și cum te apropie de o persoană. Sau cearta asta ție îți oferă oportunitatea, îți oferă norocul să te gândești și la altcineva sau să mergi și în altă direcție. Te întâlnești cu o persoană așa cum ți-ai dorit tu, doar că e cu niște tensiuni pe aici. O surpriză, uite, pe care o ai. Ce nu știi tu e o veste mai puțin plăcută pe care cineva a primit-o și de care poate încă nu ți-a zis. Hai să vedem despre ce e vorba. O problemă de sănătate a unei persoane. Văd aici. Și o surpriză. Deci, poate nu știi faptul că cineva din jurul tău nu se simte foarte bine sau cineva a primit un verdict, un diagnostic destul de ciudat.
Este o veste pe care cineva poate evită să ți-o spună, da? Pentru că văd aici cartea geloziei. Pe neașteptate, o întâlnire. Te întâlnești cu persoana de care ai întrebat. Te întâlnești cu un prieten. Stai de vorbă la telefon cu cineva. Dar poate să fie o întâlnire și romantică din ce văd aici. E o întâlnire în cadrul căreia, uite, se hotărăște ceva și e o întâlnire în cadrul căreia persoana asta te laudă, îți spune că ești cel mai bun, cea mai bună, e cineva care te încurajează, da? Dar toată povestea asta are legătură fie cu un proces, fie are legătură cu o hotărâre care se ia. Da? E ca judecata de apoi pe neașteptate întâlnirea asta. Te întâlnești cu o persoană și sunteți amândoi sinceri și încercați să clarificați povestea. Dar, repet, din ce văd aici, tu ești bine din situație, pentru că tu ești lăudat, ești onorat. Ce o să te mire e o persoană mai tânără. Poate să fie vorba despre un proiect, poate să fie vorba despre o persoană foarte dragă ție care te va surprinde. Ia să vedem noi despre ce e vorba. Ce o să te mire la persoana asta? O să te surprindă o bucurie mare pe care ți-o face. Sau o veste care ți-o dă în legătură cu zona străinătății, în legătură cu zona de online pentru alții. Pot fi și chestiuni legate de o vacanță. E o bucurie foarte mare pe care tu vei avea și văd aici că vei reuși ce gândești tu în legătură cu o relație, în legătură cu o înțelegere, cu un contract, cu ceva important. Hai să vedem ce zice și acest oracol. Multe mesaje. Ia să vedem de ce e vorba. Ce cu întâlnirea asta? Ei, e o întâlnire legată de suferința unei persoane. E ca și cum cineva are inima frântă aici, cineva se simte dezamăgit. Și tot multe mesaje au ieșit. Acum ce să facem? Este vorba despre... Hai! Pisica vrea pe masă și nu o bag în seamă că sunt aici prezentă. Hai, Misu! Hai! Cam așa și aici e cineva care tot miaună prin jurul tău și spune, băi, vreau atenție și tu nu-mi dai. Cineva care te place, cineva care vrea să flirteze cu tine în cadrul acestei întâlniri, este cineva care se apreciază destul de mult, dar este și o persoană mai narcisistă din fire. E o persoană care vrea să schimbe cumva situația aceasta în care sunteți. Și ce o să te mire pe tine este un risc pe care persoana asta și-l asumă. Cineva riscă și câștigă, din ce văd aici. Cineva riscă și câștigă. Dar, uite, te va mira aici un apel telefonic, niște mesaje cu niște cuvinte frumoase, dulci, iubitoare, poate o declarație de dragoste, deci ceva aici te surprinde pe tine. Ia să vedem ce zic îngerii pentru tine. Îngerii vorbesc despre un labirint, da? Despre un moment în care e ca și cum simți că nu mai înțelegi nimic din situația asta și e ca și cum ai impresia că nu se mai termină odată toată povestea asta. Da? Îngerii mai zic să-ți împărtășești visul cu cineva, să vă încurajați reciproc și să luptați împreună ca să aduceți la realitate ceea ce vă doriți. Mai vreau o carte. Puterea dragostei e ca un magnet. Aici e și o atracție. Sau poate tu îți dorești foarte mult un anumit lucru. S-au întors două mesaje. Oracolul zice așa, să încetinești, să o iei încet și să dai dovadă de frumusețe naturală, să fii tu, să nu îți pui o mască în legătură cu situația asta. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag pe toți. Dacă ai rezonat cu mesajele, te invit cu drag să apeși butonul de like, să lași un comentariu. Îți mulțumesc că distribui videoclipurile, dar și că recomanzi canalul persoanelor dragi ție. Dacă dorești o astfel de citire, nu uita că ai parte oricând ai nevoie pe aplicația Tarot by AI. Accesul în aplicație este gratuit pentru toată lumea. Te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că mi-ești alături și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.